Și când mor am valoare, la sticlu fac buzunare, să vadă dușmanii bine că mi-am luat lumea tot. Hai de pula mea! Da, de pula mea! Hei! Ce bă? Da, de pula mea! Ce fain e! Da, bă! Da, de pula mea! Hai de pula mea! Fă o pauză, buții, că nu mai pot. Fă o pauză. Fă o pauză. Pentru? Fă o pauză când trebuie să-ți ies aer în pula mea. Aici am înghețat deja. Așa, eu am înghețat deja aici. Hai de pula mea. Și acum nici nu spus cauciucule, așa-i? Dă-te în pula mea, mă, pula, ce fain faci? Hai de pula. Ce film facem, mă, pula, când merem în România? Dă-te în pula, ce film o să facem? Vedeți că te torci. Hai de pula mea. Ce film facem când merem în România, ești nebun? Hai de pula mea.